lungă dată de Maftei. Maftei, trage Maftei în vinclu. Iată că giuleștenii au 1-0 de la cabine. Primul gol din acest sezon pentru Vasile Maftei. Ce execuție frumoasă! Perfect a tras fundașul drept al Rapidului. Maftei merită într-adevăr tot respectul suporterilor. Burdujan. Da, blocat de Spadacio. Spadacio! A mai dat un gol cu o execuție asemănătoare, dacă mă înșel, cu Farul Constanța. Încă o dată, șutul periculos al lui Spadacio, dar Kuciak a sesizat direcția și nu a jucat balonul. Spadacio, atacat de Bălace, foarte bună pasa spre Sesinia. Sesinia l-are în față pe Markovic, reușește să treacă, Sesinia în continuare. Au de poartă, decide Augustus Constantin. Sesinia nu protestează. Gheorghiu a fost cel care i-a suflat mingea îndeajuns încât Sesinia să nu poată să trimită pe spațiul porții lui Cucea și cred că e o decizie corectă. Nu reușește să scoată mingea, nu reușește să paseze. Ljubinkovic în poziție regulamentară, este la minge în continuare. Sârbul centrează, respinge foarte bine Ellington Andrade. Sau poate o poziție suspectă, această poziție suspectă a lui Ljubinkovic. Julio Cezar, pe jos. Șut sub bară, 2-0. Spadacio este în acest moment golgheterul campionatului. Super șut al lui Giuliano Spadacio, nu este primul pentru el din acest sezon, este omul care a adus primul succes important al Rapidului în acest campionat, acel 1-0 cu CFR Cluj. 8 reușite pentru el în acest sezon. Într-adevăr, Spadacio înscrie dintr-o fază fixă, din nou dintr-o fază fixă. Este al 8-lea gol primit de FC Vaslui dintr-o asemenea situație. Vasluiul n-a reușit să înscrie decât de 2 ori din fază fixă de la începutul campionatului. Bătut la marginea careului mic. O minge care rămâne la Gencev, șut sub bară și Vasluiul înscrie golul de care avea nevoie ca să mai spere în această repriză. Primul gol al lui Gencev în această ediție de campionat. Un gol aproape la fel de frumos precum cel reușit de Spadacio. Un șut violent al lui Stanislav Gencev. Pasă aproximativă spre Tenvanjera. Tenvanjera câștigă duelul. Centrarea apoi spre Ljubinkovic și Burdujan ratează un voleu în care și-a pus toate speranțele. Apar și crampele pentru vârful de atac al Vasluiului, fost jucător al Rapidului. João Paulo Pinto se pregătește să revină pe teren. Tenvanjera, un șut pe colțul scurt la care are probleme surprinzător Andrade. Atitudine de atacant pur sânge a lui Tenvanjera, preluare și apoi, fără a aștepta ca mingea să cadă, un șut care i-a dat emoții mari lui Andrade. Cred totuși că mingea nu prindea spațiul porții. Și corner acum pentru Vaslui, la bara a doua, se înalță și rea cu capul Nemanja Jovanovic, aproape fără marcaj, o lovitură totuși destul de moale, prinsă de portarul Andrade. Rapidul se apără destul de bine, dar iată acum pe Peter Jovanovic pătrunzând. Mingea ajunge la Burdujan, care înscrie senzațional șutul lui Burdujan. N-a fost foarte puternic, dar plasat perfect. Și Vasluiul produce o lovitură de teatru în Giulești, condusă cu 0-2. Trupa lui Viorel Moldovan egalează. Și tu, Brutus. Burdujan înscrie împotriva echipei la care a jucat 4 sezoane. 2-2 în minutul 89. Ce meci! A marcat Burdujan
a marcat în fiecare meci de la venirea lui Viorel Moldovan. Un balon care ajunge acum la centru, odată cu fluierul arbitrului, rapid, fece Vaslui 2-2.